La un nou episod pe acest canal de Brawl Stars. Astăzi ne vom juca cu Ronaldo. Bună, prieten. Și am încercat să filmăm un episod de minimal, dar dacă încercam să spargem un cub, rămânea acolo și a intrat. Deci asta ne jucăm așa și vedem noi ce ne mai jucăm. Minecraft. Hai să ne jucăm. Na, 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 na. Eu am văzut videoul ăla cu robot. De-aia le-am luat cu Jessie. A, da? Da. Ăla că e bună, Jessie. Păi da? Da. Știu că e bine, da. Nu vreau să fac cu Jessie. Da, mai mult se joacă aici cu altfel de cărți. Adevărat. Da, și ar fi timpul să o tolim. Da. Asta nu e adevărat. Ce dracul ăla de părtare de mine? A murit. Fugi. L-am văzut cu... Radarios, un rov, doamne. Nu trebuie să bagi eu acolo, să trebuie să bagi acolo. Hai să încercăm la robot. Pentru prima oară care o merg. La asta. La robot. Da. Ok. Mai firmă. Și hai să ne jucăm, să ne jucăm, să ne jucăm. Nu te mai vezi dacă nu pui asta. Mai am murit. Dar cum ne vede el, nu meni. Nu-l primo, ca să parlo. El primo. El primo is here. Îți doi mexicani și un din ăsta. Reparator. O, amin. Mă duc cu el. Cade. Da. Mă cam fugărești cu acest. Foc. Am enervos că mă bagă și mine robot. Bagă și mine robot. Îi bagă și roș. Am apoi să câștigăm și noi pentru că... Love me, all this day. Da, dar gen, poate că poți să râzi profilul asta lui. Da. Vreau dacă poți să râzi. Robotul cel mai greu de ăsta. Oh. Mai trebuie 5 secunde să nu pară de tura. El primo.
Mata asta, mă. Tata! Faza, scuze-vă. Deci eu am tot în dublă. Da?